La câteva ore după ce a marcat la Cluj, Băluță de la FCSB a mers la Dinamo și a adus un ultim omagiu lui Mulțescu. Dinamoviștii se despart nu doar de Gigi Mulțescu, ci și de fostul mare handbalist Valentin Samuci. Fanii au împânzit stadionul cu mesaje în memoria lui Mulțescu, al cărui sicriu a fost depus la muzeul clubului. Un suporter a intrat cu câinele. Băluță de la FCSB a venit cu tatăl său la căpătâiul celui care l-a fost antrenor la Petroșani și Craiova. M-am îngrijit ca pe o floare. Datorită dânsului am reușit să prind național atunci. M-a ajutat foarte mult. Îi felicităm. Cred că nu există loc acum de rivalități când sunt astfel de momente. Bratu și Dănciulescu au fost antrenați de Mulțescu în perioada în care clubul era condus de Borcea. De câte ori ați lucrat cu domnul Mulțescu? De multe ori, nu mai mi-aduc aminte, dar de multe ori. Un om care a fost toată viața atașat de Dinamo. Mulțescu a antrenat 8 ani în Turcia. El avea duble cetățenie română și turcă. Ambasadorul Turciei a adus o coroană. Marți la ora 12, fanii lui Dinamo sunt așteptați să-și ia adio de la fostul jucător și antrenor al echipei din Ștefan cel Mare. Gigi Mulțescu, așa cum îl știa toată lumea, va face un ultim tur al arenei în aplauzele suporterilor. Mulțescu s-a stins la 72 de ani. În aceeași zi a murit și fostul mare handbalist Valentin Samungi, campion mondial cu naționala României în 1970. Handbaliștii de la Dinamo i-au adus un ultim omagiu.